Bună și bine v-am reieșit la un nou video pe canal, de data asta cu Minecraft modat și cu un mod numit Into the Fog și mai era un mod, nu mai știu exact cum se numea, nu mai știu. Ideea e că acolo jos, acum nu stau să povestesc în timp ce povestesc nu stau, pentru că nu am timp, dar vă explic. Am văzut ideea asta de cineva mai de mult și mi se să încerc pentru că pare un challenge destul de interesant. Se poate observa capul ăla dintre viață și mâncare și bara de hunger. Ei bine, ce reprezintă? Reprezintă temperatura corpului meu. Adică eu acum îngheț și am acest timp, 3 minute, aproape 4 minute, care trebuie să-mi stabilizez temperatura astfel încât să nu mor. Și practic după aia eu trebuie să fac progres în joc, menținându-mi o temperatură normală a corpului pentru a nu muri. Nu e atât de greu, nu e atât de complicat. Singura problemă este că trebuie să-mi găsesc repede sau să-mi fac repede o sursă de căldură. Repede înseamnă 4 minute. 1, 2, 3, apoi 2 și 2, 3, 5, 8. Bun. Acum, ce aș vrea să găsesc? Păi mi-ar place să găsesc coal, ca să pot să-mi fac un campfire, nu ar fi logic. Cred că mi-ar oferi destul de căldură. Am mai jucat modul ăsta și înainte, dar, cum să zic eu, este foarte greu. Dacă nu, adică aveam câteva magma cube-uri. Așa, bun, gata, s-a încărcat. Aveam câteva magma cube-uri. Nu, doamne fel. Am uitat cum se numeau. Magma blocuri, da. În fine, câteva magma blocuri. În casa mea, practic, căsuța mea, sau dacă pot numi casa, era făcută din magma blocuri. Și măream de frig. Adică e greu. E foarte greu să-ți stabilizezi temperatura corpului. Asta că asta o să încerc să fac cât mai repede. Oh. Ok. O să facem așa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ce? Trebuie blocuri întregi, ok. Nu contează. Hai cu ocazia asta măcar să-mi fac uneltele necesare supraviețuirii. Și apoi să pornim înapoi în aventură. Nu, stai. Așa, bun. Cât timp am? Oh, le 25 de secunde, hai. Bă, dar ce că mouse-ul când am mousepad-ul. Hmm.
Nu contează, continuăm să sperăm. Continuăm să sperăm pentru că nu strică niciodată să speri. Haide. Bă, dar de ce se spawnează copaci? Sparți deja. Și în lumea trecută era unul. Fix la spawn. Haide. Da, bă, e mare copacul, pierd timp. Bun, și el a rămas acolo. Ok, hai. Văd un village, deci normal că o să merg în village. Dar nu știu dacă o să mă stabilesc în village. Pentru că vreau cumva tot gameplay-ul ăsta să fie un challenge. De exemplu, da chiar mă, ar trebui să-mi păstrez temperatura corpului normală în Nether. Nu știu, o să văd eu. Este că vreau să fie totul un challenge. Astfel că o să plec de aici la un moment dat și o să-mi fac casa mea. Da, bine, sau pot să rămân direct cu casa mea și gata. Ar fi și asta o variantă. Să-mi fac aici o casă. Bă, niciun chest, mă. Aha, goal, bun, asta vreau. Asta voiam să văd. Și mâncare. Oare paturile funcționează pentru încălzire? Deși nu cred. Ok, hai că îmi crește temperatura, e ok. Și acum, hai să mă duc să mai fac rezistență lemn. Încă un copac. Am în minus și ceva deja în timp. Haide. Ok, mai am un minut. Aproximativ. Aproximativ un minut. Da, mi-ajunge, mi-ajunge. E ok, deci apuc să-mi fac la timp ce am nevoie. Um, hai. 2, 3. 2, 3. Um,
Gata. Am trecut destul de la limită. Dar am trecut. Testul inițial, să spunem așa. Stai și mă întreb dacă, deși nu pare, dacă o să mă încălzesc. Adică dacă o să ies pe plus cu temperatura, deși nu cred. Dar dacă iau foc. Da. Ok. Da, degeaba lasă că mi se duce temperatura la loc. Așa că nu. Ok. Să facem asta, așa, o să pun asta acolo. Bam, bam. Avem două din astea pe care le voi folosi. Așa. Și acum e ok. Hmm. Hmm. Casa asta oare să o folosesc să fie a mea? Da, problema e că e puțin spațiu. E foarte puțin spațiu. Hmm. Cred că știu cum fac asta. Deși să văd dacă funcționează. Așa. Și mă duc aici. Asta merge, da, ok, merge. Doamne, ce merge mouse-ul. Hai. Facem bam, bam. Bun, și acum dacă punem patul, ăla încă merge deschis. Ce bine. Cred că voi pune un furnace. Sau? Da. De unde furnace? Da, funcționează la fel. Gen. Stai, mă, facem așa. Unde găsesc un furnace? Aici. Da, stai cum trebuie pickaxe. Secundă. Ia oare funcționează la fel de bine? Da, așa pare. Deși asta e. Nu. Nu funcționează la fel de bine. Stai. Facem altfel. Mă doar mai am lemn. Bine. Să fac un pickaxe. Să vedem că se pot să iau la furnace-ul. Și... Hai. Bun. Gata. Și acum aș putea face rost de cercul destul de mult. Da, ok, hai să încercăm. Hai, am nevoie de un copac. 1, 2, 3, 6, 7, 9, 8 am nevoie. 8 blocuri de lemn. 3, haide, 3, 4, 5, 6, 7. Trebuie să încă mai e unul. Fuck.
Hai că noaptea aici mai e frig. Nu.